E.ON Life este soluția completă de încălzire pentru un confort termic superior și economie la factură. Centrala termică în condensare reduce cu până la 30% consumul de energie. Cu E.ON Cool îți poți seta temperatura ideală indiferent de anotimp, datorită tehnologiei inverter. E.ON Cool are o eficiență energetică ridicată, ceea ce înseamnă un consum redus de energie cu până la 33%, dar și un comportament mai prietenos față de mediu. E.ON Green Life. Pompele de căldură reprezintă o modalitate sustenabilă și eficientă de a-ți încălzi casa și de a produce apă caldă menajeră, reducând costurile de încălzire și amprenta de dioxid de carbon. Pompele de căldură sunt, la momentul actual, una dintre cele mai bune alegeri datorită eficienței ridicate, costurilor reduse de funcționare, durabilității și confortului pe care îl oferă. Un termostat Tado este primul pas spre un consum eficient, care poate fi redus chiar și cu 30%. Poți seta temperatura dorită în fiecare cameră, iar atunci când pleci de acasă, sistemul de climatizare va fi oprit. Cu E.ON Green Home îți iei energia de la natură pentru un viitor nelimitat de verde. Energie de la soare, apă și vânt, 100% regenerabilă. E.ON My Line. Totul despre energia ta la un click distanță. În varianta desktop sau în aplicația mobilă, cu E.ON My Line îți gestionezi contractul, facturile, plățile, sigur și rapid. E.ON PV Prosumer. Investește în natură și ai profit pe mai multe generații. Poți livra în rețea energia produsă și neconsumată, beneficiind de compensare directă sau tarif reglementat. E.ON Lighting Solution se adresează companiilor și municipalităților și oferă sisteme de control inteligent și corpuri de iluminat cu tehnologie LED pentru eficiență ridicată. E.ON Solar Home reprezintă o soluție completă cu panouri fotovoltaice pentru energie verde nelimitată pentru independența ta energetică. E.ON Drive este o soluție la cheie dedicată posesorilor de mașini electrice, clienți rezidențiali, business sau municipalități, fiind alegerea potrivită pentru un viitor verde.